10 ani de ortodoxie, s-a convertit la islam. A făcut acest pas conștient după cercetări și reflexii îndelungate asupra viitorului său. Este vorba despre Iuliana Chihab, moldoveanca ce și-a pus velul de bunăvoie. Acum ea se simte fericită alături de soțul ei de origine pakistaneză și cei 3 copii. Были оценки сегодня? ثمانية. امبارح 9. امبارح 9. Astfel petrece după amiezile familia Chihab din satul Sângera. Într-o atmosferă caldă, liniștită, la o ceașcă de ceai, Iuliana discută cu soțul ei Naji despre cele necesare pentru casă. Cel mai mult am fost atrasă de faptul cum se apreciază relațiile familiare și cum este respectată mama. Este protejată, iubită și se oferă ceea ce este necesar pentru ea. Acum 15 ani, Iuliana nu-și putea imagina că va trăi după legile lui Allah. Avea o copilărie obișnuită, mergea la biserica ortodoxă și visa să devină medic. La 18 ani însă a hotărât să-și schimbe viața cu desăvârșire. S-a convertit la islam. Certurile din familie, neacceptarea celor din jur, nimic nu a oprit-o din cale. Peste 2 ani s-a căsătorit și a obținut liniștea la care visa de multă vreme. Am văzut în oraș mai multe fete și chiar avem la facultate o doamnă profesoară musulmană. M-am apropiat de a întreba, tot ceva mi-a povestit. În perioada aceea mai se căsătorise și o prietenă de mea foarte apropiată cu un bărbat musulman. Am început, desigur, ca să mă fac mai bine cunoștință și să înțeleg ce este islamul. Am început să citesc literatură pentru a avea posibilitate ca să comunicăm, că eu deja eram musulmană. În perioada aceea am făcut contractul islamic și în perioada asta noi ne-am cunoscut. Chiar și ne-am căsătorit. De bază a fost credința. Naji are o mică afacere în capitală și tot venitul său aparține familiei. La întrebarea noastră dacă planifică sau nu să-și mai ia o soție, așa precum permit legile Coranului, Naji a fost categoric. Как говорит Коран и как говорит пророк, что это ответственность, а не права для мужчин. Я, если честно, я очень доволен, то есть моя жена. Через нее я вижу как доброта, который есть здесь, как молдавский народ. În familie, dacă este tot, soția este sănătoasă, ne înțelegem foarte bine, nu poate să fie discuția sau vorba despre alte soții. Iuliana este convinsă că menirea ei pe pământ este să fie o femeie iubită și o mamă bună pentru cât mai mulți copii. Ceea ce ține de restul, să mă gătesc, să mă aranjez și așa mai departe, sigur că da, o fac tot timpul acasă pentru soț. N-am regretat niciodată și nu regret nici acum și sper că n-am să regret.